Doamnelor și domnilor, dragi invitați, bine ați venit la evenimentul organizat de Partidul Social Democrat și PES Activist România cu ocazia Zilei Europei. Este un eveniment special întrucât este înscris în calendarul oficial european al conferințelor privind viitorul Europei. Este de altfel primul și singurul eveniment organizat de un partid politic din România, inclus în această agendă importantă. Acest lucru nu este întâmplător. Partidul Social Democrat este de altfel și singurul partid din România care are o organizație ce se ocupă de temele europene, PES Activist, o structură afiliată Partidului Socialiști Europeni, care reunește peste 10.000 de membri. Doresc să mulțumesc în acest sens tuturor celor care ne-au sprijinit în organizarea acestui eveniment, în dezvoltarea organizației noastre și, în mod special, liderilor Partidului Social Democrat, domnului președinte Marcel Ciolacu și secretarului general Paul Stănescu, pentru sprijinul oferit în acest sens. Pentru că, într-adevăr, este un eveniment special, iată, suntem într-o locație specială, aici, la Znagov, locul în care s-a stabilit consensul politic prin care România și-a început parcursul european, practic acel parcurs, acel drum extrem de important spre aderarea la Uniunea Europeană. Stânga românească, trebuie să ne amintim, a contribuit decisiv la setarea acestei agende, atunci când poate alții care astăzi pretind a fi pro-europeni, erau mai degrabă preocupați cu alte subiecte. De aceea am vrut să lărgim cadrul acestei dezbateri și am invitat alături de noi partenerii sociali, reprezentanți din mediul sindical, din mediul patronal, reprezentanți din mediul academic, oameni care au expertiză în domeniul afacerilor europene pentru a lansa această dezbatere. Pentru că, așa cum am spus și mai devreme, această conferință, și o spun din nou, este una specială. Este specială pentru că România împlinește 14 ani de la aderarea la Uniunea Europeană. Practic, România are, putem spune, buletin european. O să vedem acest lucru, o să auzim un reprezentant al acestei generații europene, o avem pe Hana aici, care s-a născut în ianuarie 2007, care să o vorbească, am putea spune, numele generației ei, generației europene, despre ceea ce vor să se întâmple mai departe. Suntem, așa cum știți foarte bine, un stat membru deja cu drepturi depline. Nu mai suntem un nou stat membru și ar trebui să începem să ne comportăm ca atare, să spunem ceea ce credem, să avem o viziune, un plan. Suntem și al șaselea stat ca pondere în Uniunea Europeană și, în consecință, avem această responsabilitate de a participa activ la setarea agendei europene pentru a o face, spunem noi, mai apropiată de nevoile și așteptările reale ale cetățenilor. Chiar astăzi, acum când vorbim, la Strasburg este organizată prima conferință europeană de amplitudine pentru setarea acestei agende viitoare a Uniunii Europene și, iată, conferința noastră, practic, vine și subliniază aceste lucruri și importanța acestei dezbateri. Dar trebuie să ne uităm și la reperele naționale. Nu putem uita că astăzi avem și celebrăm un moment important, Ziua Independenței României, și acest lucru ne face să realizăm că avem nevoie de o Românie puternică și că o Românie puternică înseamnă de altfel și o Europa puternică. De aceea, în pregătirea acestei conferințe, colegii mei, militanții PES și ai Partidului Social Democrat, în toată țara, au cules opinia românilor cu privire la viitorul României în Europa. În sute de amplasamente, peste 2000 de militanți au întrebat românii despre ce ar vrea să se întâmple pe viitor și i-au întrebat și despre modul în care ar trebui să realizeze Planul Național de Redresare și Reziliență și sunt convins că o să vorbim despre aceste aspecte astăzi. Am arătat, de fapt, ce înseamnă un model de consultare reală a cetățenilor, pentru că noi, socialdemocrații, o spunem direct, credem în transparență și înțelegem că acest PNRR nu poate fi făcut în spatele ușilor închise. Doamnelor și domnilor, așa cum scrie aici în spatele meu, avem nevoie de un nou plan european pentru România. Astăzi, prin această conferință, vă lansăm invitația tuturor la o dezbatere reală privind acest viitor posibil plan pentru țara noastră. Începe dezbaterea, nu spunem noi cum ar trebui să se întâmple, dar cu siguranță vrem să setăm o agendă. Și cel care poate prezenta această agendă pe care noi am gândit-o este evident președintele Partidului Social Democrat, domnul Marcel Ciolacu, pe care îl invit să ia cuvântul. Mulțumesc! M-am mișcat repede, Victor, să prind și aplauzele tale. Felicitări, în primul rând, pentru această nouă inițiativă și din ce în ce mai mult ne obișnuiești să faci astfel de lucruri
Și eu nu pot decât să mă bucur alături de colegii mei că începem să funcționăm spre o Românie normală și europeană. Domnilor și domnilor, dragă Hana, stimați invitați, vă mulțumesc că ați ales să petrecem împreună Ziua Europei. Suntem astăzi aici, în acest loc special, demnitari, oameni cu funcții administrative, intelectuali, sindicaliști, oameni de afaceri, reprezentanți ai patronatelor. Suntem aici pentru a discuta despre România europeană, despre idei, valori și proiecte. Dar nu doar ziua de astăzi este importantă, ci mai ales cele 364 de zile ale anului, cele care nu sunt zile festive, dedicate ideilor. Acele zile în care trebuie fiecare dintre noi să exersăm, să punem în practică valorile și principiile europene despre care vom discuta astăzi. Știu și recunosc de cele mai multe ori clasa politică a îmbrățișat festivismul în dauna acțiunii concrete. De aceea, la mai bine de un sfert de secol, de la un moment istoric de la Znagov, iată, România este astăzi într-o criză acută de idei și de proiecte naționale. În 1995, la câțiva ani de la căderea comunismului, toate forțele politice au înțeles că trebuie să-și dea mâna pentru un pact care să ducă România în Uniunea Europeană și NATO. A fost punctul de cotitură în care România a revenit în sistemul de alianțe democratice și în lumea civilizată. Astăzi, la 14 ani de la aderare, toată clasa politică nu e în stare să găsească consensul pentru o serie de proiecte care să transforme cu adevărat România. Interesele partizane și orgoliile politice trebuie să înceteze. Ele sunt doar o frână în calea construirii unei economii a viitorului, a serviciilor publice echitabile, a șanselor egale, a dezvoltării, a educației și a prosperității pentru toți cetățenii. Stimați invitați, vă cer astăzi să avem înțelepciunea să construim un nou Znagov pentru societatea românească. Avem această datorie atât pentru românii născuți sub comunism, cât și pentru generațiile tranziției sau acelor născute în România europeană. O avem alături de noi pe Hana, este un copil născut în Uniunea Europeană, un copil care a crescut cu valorile europene, libertate, drepturi, securitate, mobilitate, standarde. Pentru ea, a fi european înseamnă totul. Înseamnă visele părinților ei împlinite, educație, prieteni din toate țările, o șansă reală, un viitor mai bun. Dar, cum bine știm, trebuie să luptăm în continuare pentru visele ei și ale generațiilor născute în România europeană. Nu cu lozinci, ci cu fapte concrete. Doamnelor și domnilor, forța unei națiuni nu stă într-un lider sau într-altul. Forța unei națiuni este dată de cetățenii săi. Iar românii sunt printre cei mai pro-europeni dintre națiunile Uniunii Europene. Însă nimeni nu ne garantează locul și rolul în Europa. Noi cu toții suntem cei care stabilim locul și rolul. Și da, este adevărat că în ultimii ani clasa politică nu a reușit să folosească Uniunea Europeană
ca un mijloc de a îmbunătăți semnificativ viața românilor. Pentru că, în final, doar asta contează. Nu statisticile, nu PIB-ul, doar viața oamenilor. De aceea nu cred în lucruri fantastice, promovate câteodată irresponsabil de anumiți politicieni de dreapta. Cred că acestea sunt zero dacă nu se simt în viața de zi cu zi a oamenilor. În realitate este că milioane de români trăiesc în continuare la limita sărăciei, iar peste 5 milioane de români au plecat din România. România o va duce mai bine când fiecare român o va duce mai bine. De aceea, punerea în aplicare a pilonului european al drepturilor sociale trebuie să fie o prioritate pentru toată lumea, indiferent de culoare politică. Este nevoie de politici sociale solide dacă vrem să scoatem cât mai mulți români din sărăcie. Avem nevoie de locuri de muncă decente și de salarii echitabile, pentru că aceasta este principala problemă a României reale. De aceea, vă spun deschis că alături de stânga europeană, noi cei din Partidul Social Democrat vom face tot ce este posibil pentru ca salariul minim european să devină o realitate. Și sunt convins că sindicatele vor fi alături de noi în acest demers. Trebuie să reducem sărăcia, să creștem nivelul de trai cât mai aproape de media europeană. Doamnelor și domnilor, cu toții am văzut cum această pandemie a adus la suprafața adevărul. S-au văzut pentru prima oară toate decalajele de dezvoltare dintre statele membre, de la serviciile publice, digitalizare, sistemele de educație și sănătate, la problemele de mediu sau la condițiile de muncă. De aceea, Programul Național de Redresare și Reziliență este atât de important și nu trebuie să ratăm. Politicienii de dreapta trebuie să înțeleagă că este șansa istorică a României de a trece la nivelul următor. Nu avem dreptul să ratăm această oportunitate, așa cum am ratat intrarea în Schengen, sau cum s-a renunțat total la orice orizont de timp pentru adoptarea monedei unice. Trebuie în același timp să ne gândim serios la impozitarea echitabilă a capitalului. O temă care preocupă nu doar stânga europeană, cât și administrația Biden. Este just ca și România corporativă să înceapă să plătească ce se cuvine, așa cum o fac firmele românești, așa cum fiecare român își plătește taxele și impozitele care se cuvin. Cred că și dumneavoastră, antreprenorii români, sunteți de acord că marile companii plătesc foarte puțin, iar acest lucru nu este corect. De aceea, cred că avem datoria să fim alături de toți cei care muncesc din greu, uneori cu mult peste ceea ce este legal, fără concedii și fără viață personală. Dreptul cetățenilor români la deconectare trebuie să devină realitate, pentru că așa începe să se întâmple peste tot în Europa. Doamnelor și domnilor, România europeană trebuie să aibă grijă de toți cetățenii săi, indiferent unde locuiesc. Mulți dintre milioanele de români plecați la muncă peste hotare au simțit pe propria piele că România nu le-a fost alături atunci când drepturile lor au fost încălcate. Scandalul Sparanghelului este un exemplu, la fel abuzurile împotriva muncitorilor români din sudul Italiei, iar din păcate lista poate continua. România trebuie să acorde asistență corectă și reală cetățenilor săi care muncesc în Uniunea
european. Nu mai putem asista impasibil cum drepturile concetățenilor noștri sunt călcate în picioare. Stimați invitați, Partidul Social Democrat a fost un motor al integrării și va rămâne un promotor al intereselor naționale în cadrul european. Am condus procesul de integrare europeană și euroatlantică. Avem experiența necesară pentru a porni un nou proiect de dezvoltare pentru România. De aceea, sper ca împreună să găsim acele obiective comune, de stânga sau de dreapta, aflate deasupra ambițiilor de moment ale politicienilor. Contează doar să ducem România înainte. Închei spunându-vă că astăzi sărbătorim nu doar Ziua Europei, cum spunea și Victor, ci și Ziua Independenței României și sfârșitul celui de-al doilea război mondial. O istorie glorioasă pe care trebuie să o onorăm. Vă invit să începem pe acest drum aici și acum. Vă mulțumesc! Mulțumim, domnule președinte. S-a vorbit și mai devreme, avem alături de noi, într-adevăr, și o reprezentantă a generației tinere, a celor care s-au născut în Uniunea Europeană, Ana. Am descoperit-o pe Ana pentru că în organizația noastră avem foarte mulți profesori și vorbind, discutând despre eveniment, într-adevăr am aflat despre Ana, o tânără care participă și la dezbateri. Ea nu este afiliată politică, am invitat-o, a răspuns pozitiv invitației noastre, așa că, Ana, ai cuvânt. Bună ziua! Mă numesc Hana și sunt elevă în clasa 8-a. Ianuarie 2007, anul și luna în care m-am născut. Anul și luna în care România a devenit membra a Uniunii Europene. 14 ani. Nu am avut șansa să conștientizez ce înseamnă Uniunea Europeană pentru România încă de la început. Dar acum, de ceva timp, încep să înțeleg din ce în ce mai bine. În clasa a 5-a, datorită programului desfășurat de către școala mea, am avut șansa să vizitez Palatul European, Parlamentul European din Bruxelles. Pot spune că a fost primul meu contact cu Uniunea Europeană. Am înțeles că Uniunea Europeană înseamnă nu numai o uniune economică și politică, dar și demnitate umană, libertate, egalitate. Sunt o fată care țintește cât mai sus și își dorește să se descopere din ce în ce mai mult pe zi ce trece. Când lumea mă întreabă ce vrei să te faci când vei fi mare, de obicei le răspund cu o meserie, dar aici o să fiu sinceră. Când voi fi mare, vreau să mă fac fericită. Fericirea aceasta despre care vorbesc și-o dorește toată lumea. Doar că fiecare are propriile gânduri și propriul drum către ea. Îmi place să călătoresc și mulțumită Uniunii Europene pot călători liber aproape pe întregul continent. Mă consider un copil norocos. Părinții mei fac tot posibilul să-mi ofere cât mai multă deschidere spre cultură și oameni noi, iar ușor, ușor, călătorind și cunoscând mai multe lucruri, am început să-mi creez propriile opinii și sunt din ce în ce mai sigură pe mine. Sunt unul dintre adolescenții care intenționează să studieze într-o altă țară din Uniunea Europeană. Nu mă înțelegeți greșit, iubesc România. Aici m-am născut, aici am învățat să scriu și să citesc. Aici mi-am cunoscut tradițiile, aici m-am cunoscut pe mine. Aici am oameni care mă susțin, aici am prieteni, aici am rude, aici sunt copilul părinților mei. Tocmai pentru faptul că simt românește, îmi doresc să acumulez informații și să cunosc mai multe lucruri și mai mulți oameni, iar apoi să le aplic în această țară. Învățând de la ceilalți și adoptând experiențele celorlalți la poporul meu, pot să schimb mai multe lucruri. Uniunea ne-a creat un cadru în care țara noastră să se poată dezvolta. Drumul trebuie să ne-l clădim noi. Sunt doar un om,
Nu pot să fac prea multe ca mâine, când mă trezesc, toate problemele acestei țări să dispară, dar pot să încerc și să ajut oamenii să-și deschidă ochii și să privească, să vadă cât de frumoasă este țara noastră, pentru că nu este important la ce ne uităm, este important ce vedem. Iar pentru mine, Uniunea Europeană înseamnă speranță. Mulțumesc! Bravo, bravo, Ana! Foarte, foarte, foarte frumos discursul tău și mesajul de speranță pe care ni l-ai transmis. De aceea ne-am și dorit să fii astăzi alături de noi și cred că ce ai spus tu, de fapt, gândesc poate mulți, mulți tineri la noi în țară. Evident, ceea ce facem noi astăzi se subscrie și unei dezbateri europene, de aceea avem și câteva mesaje din partea unor comisari europeni, împreună cu colegii mei europarlamentari social-democrați și prietenul meu, Dan Nica, avem o relație foarte bună și lucrăm îndeaproape cu comisarii social-democrați. Așa că primul mesaj de astăzi al vicepreședintelui Comisiei Europene, Maros Sefcovic, dacă putem să-l dăm, al lui Maros Sefcovic. Da? Dear friends, I'm delighted to celebrate another Europe Day with you, especially as you mark the occasion in such a historical venue, a true symbol of European unity. But this is a Europe Day with a difference. In Strasbourg, we are today officially launching the Conference on the Future of Europe. This is not just another dry survey emanating from Brussels. This is a continent-wide exercise in democracy, one that is putting the future of Europe directly into your hands. In my opinion, it's the kind of undertaking custom-made for Romanians. You are some of the most optimistic Europeans when it comes to the future of the European Union, and your energy and enthusiasm will, I'm sure, play a key role in the conference. People are already taking part from across Romania and Europe, from Constanza to Copenhagen and from Bucharest to Barcelona. Just a few weeks after we launched the conference's digital platform, almost 8,000 participants and some 400 events have been already registered with more than 1,500 ideas put forward. This, however, is just the beginning. In particular, I would love our political family to be extremely active within the conference, and so I rely on you, especially our young activists present today, to engage and encourage friends, colleagues, and your communities to join in as well. Dear friends, this Europe Day is very different for another reasons as well. We are emerging from the pandemic, still battling its impact and after effects as we accelerate vaccinations in Europe while helping less privileged countries with vaccines. We are also undergoing seismic changes in the form of the green and digital transitions, and our joint economic recovery must reflect that with investment and reform in line with these twin priorities. Our next generation EU instrument will be the cornerstone of that recovery. And for Romania, like all member states, the associated recovery plan offers a unique opportunity. It is a chance that cannot be missed. I wish you the best for your event and happy Europe Day. Îi mulțumim domnului vicepreședinte, după cum vedeți, cum v-am spus, acest eveniment înscris în calendarul oficial și le mulțumim comisarilor care au fost dispuși să ne transmită mesajele lor. Dar să înceapă dezbaterea, dialogul, am setat agenda, avem acest mesaj plin de speranță transmis și subiectele scoase în evidență, așa că haideți să vedem diferitele puncte de vedere, pentru că Palatul Znaukov ne oferă cadrul pentru un dialog susținut, unde trebuie să spunem lucrurile așa cum sunt, pentru că asta poate fi, într-adevăr, diferența între abordarea noastră și alte abordări, așa că o să încep prin a da cuvântul domnului Dumitru Costin, președintele Blocului Național Sindical. Mulțumesc pentru această oportunitate. Bogdan, în anii 90, împreună cu tine și alții ca noi, veneam aici la Snagov și lucram la elaborarea faimosului document intitulat Strategia de la Snagov.
La vremea respectivă, comunicând cu cei de la Comisia Europeană, pentru că am avut șansa să fim sprijiniți, să avem contact direct cu, prin intermediul structurilor sindicale europene, cei de la Bruxelles făceau câteva constatări. Sunteți cea mai smart națiune din fostul bloc comunist. Sunteți prima națiune care ați reușit să elaborați o strategie de dezvoltare economică și socială pe termen mediu și lung, pe care dacă o veți pune în aplicare, veți recupera rapid decalajele care vă separă de noi, Europa de vest. Ce s-a întâmplat? Alegerile generale din 96, un guvern de largă coaliție, cei 15.000 de specialiști, strategia de la Snagov băgată la mașina de tocat, România fără viziune. Au trecut ani, au venit alte momente importante în istoria modernă a României, cum au fost momentele preliminare aderării la Uniunea Europeană, negocieri. Mi-aduc aminte de un distins domn, ministru la vremea respectivă, Vasile Pușcaș, da, cred că mai e membru PSD, da? Cu care ne întâlnim foarte des și lucram la elaborarea dosarelor care urmeau să intre în negociere. Elaboram puncte de vedere, analize de impact, crâneam reforme pe care doream să le asumăm în acea perioadă complicată de tranziție pentru România. Ce s-a întâmplat după aderarea la Uniunea Europeană? În opinia mea, aproape nimic bun. În momentul de față, vă spun că trăiesc crunte dezamăgiri în ceea ce privește modul ăsta duplicitar în care leadership-ul politic al acestei țări îl abordează atunci când discutăm teme europene. Considerăm că e suficient să facem frumos când mergem aiurea în Europa, la cel mai înalt nivel, când chipurile participăm la negocieri, ne asumăm tratate și ne batem cu pumnul în piept că și noi acasă vom face ceea ce ne-am asumat acolo la nivel european. Doar să rememorez câteva evenimente recente. 2017, pilonul european al drepturilor sociale. Noiembrie, Göteborg. Domnul președinte al României prezent acolo. Da. România își asumă acest document european cu largi valențe sociale. Ce se întâmplă? De fapt, nu s-a întâmplat nimic nici înainte, nici o dezbatere publică, nici o dezbatere politică. Cineva a mers acolo în numele României, a asumat un document. Ce s-a întâmplat după? Nici o dezbatere, nici un plan de acțiune, nu un pachet de măsuri, de reforme, nimic. Continuăm. Pentru că oricum timpul meu este limitat, aveam o, să zic așa, o găleată de teme și subiecte pe care aș fi vrut să le ating astăzi, pentru că e un moment important pentru noi ca stat membru al Uniunii Europene. Săptămâna trecută. Citez din domnul președinte Klaus Werner Iohannis. Începem peste câteva minute un summit important, un summit european, aici în orașul Porto din Portugalia. Este un summit social dedicat problemelor sociale, Dixit. Este extrem de important să ne întâlnim acum, fiindcă pandemia nu afectează doar sănătatea oamenilor și economiile, afectează și structura socială. Vrem să abordăm toate aceste chestiuni uniți și vrem să găsim soluții europene. Uniți unde? În discursul european, pentru că acasă suntem dezbinați rău de tot. A existat vreo dezbatere publică? Pentru că documente de lucru existau. Vă spun eu că nu. Dacă ar fi fost vreo dezbatere publică pe subiectul summitului de la Porto, cu siguranță că eu și organizația mea am fi participat. Nu există niciun fel de dezbatere publică. Din nou, cineva merge în numele nostru și asumă documente
care ulterior nu au nici o valoare. Să închidem cu faimosul Plan Național de Relansare și Reziliență, care, până la urmă, este tot așa un document, sau este rezultatul unor negocieri politice la nivel înalt, asumate și de România, prin domnul președinte Klaus Werner Iohannis, care ar fi trebuit să dea naștere unui set de reforme profunde și cu impact pozitiv asupra întregii societăți. La ce am asistat? La niște activități organizate pe șest, iertați-mi limbajul neacademic, în spatele ușilor închise, n-a avut nimeni acces la munca lor, un document, varianta Orban, scos cu câteva zile înainte de alegerile generale, ca instrument politic, de fapt, era rezultatul unui stabor în care se împărțiseră miliarde de euro pe diverse județe cu influențe sau cu interes politic PNL. A venit varianta a doua de PNRR, acestui guvern de coaliție, din nou același model de lucru, același mod șmecheresc de elaborare și asumare a unor documente. Când te uiți în el, nu găsești reformele pe care le așteaptă o națiune întreagă. Nu găsești o viziune de reformă în ceea ce privește educația și vă rog să mă credeți, era în spatele meu la 1,5 metri, domn profesor, l-am auzit cât de greu a oftat în momentul în care noi aplaudam aici pe tânăra care ne-a transmis un mesaj și care ne spunea, voi merge să studiez în străinătate. Dezamăgită, probabil atât ea, cât și părinții ei, de ceea ce se întâmplă cu educația în România. Reforme în sănătatea publică în România? Nu le găsesc prin documentul ăla decât izolat. Avem o jumătate de România fără servicii de sănătate, în principal în rural. Despre ce să discutăm? Despre toată neperformanța României? Documentul ăsta nu e decât o colecție de proiecte, multe dintre ele cu interes politic, local sau regional și atâta tot. Nu e un document de viziune, nu e un document care să fie asumat de această națiune. Și pentru a nu continua expunerea mea cu tente negative, vreau să îmi închei intervenția prin a vă anunța că atât eu cât și organizația mea suntem dispuși să lucrăm alături de orice entitate politică a acestei țări și de orice alte entități patronale, organizații sindicale, organizații ale societății civile, care doresc să reaprindă spiritul de la Snagov. Avem capacitatea de a elabora și asuma proiecte de țară de calitate. Chiar dacă, din păcate, România, cel puțin în ultimii ani, a plătit dintre toate statele membre cel mai crunt tribut al aderării la Uniunea Europeană. Peste 5 milioane de cetățeni în vârstă de muncă care au migrat și care generează valoare adăugată în alte economii și finanțează sisteme de securitate socială ale altor state. Mulțumesc! Mulțumim foarte mult! Într-adevăr, nu trebuie să uităm trecutul și în același timp să ne axăm și pe viitor, să învățăm din greșeli și să ne concentrăm într-adevăr pe agenda viitoare. Așa că, în acest sens, o să-l invit pe domnul profesor Vasile Dâncu pentru a lua cuvântul, tocmai pentru a creiona, poate, o această posibilă agenda viitoare. Domnule profesor? Bună seara! Vă felicit pe tinerii de la PES Activist pentru acest eveniment și nu pot să intru în capcana pe care mi-a întins-o Victor să seteze o agenda după ce a setat-o președintele, pentru că a spus președintele în mod generos ce ar însemna, cred eu, un program românesc pentru Europa. Mie îmi place titlul ăsta, un proiect european pentru România.
dar ce a spus și președintele, ce spunem noi în general, ce spun și organizațiile sindicale, este de fapt nevoie de un proiect românesc pentru Europa. Pentru că Europa nu poate să... aproape că ne suportă foarte greu datorită lipsei noastre de performanță. Eu mă aduc aminte și aici sunt alături de Dan, Nica, de Vasile Pușcaș, pentru că l-a invocat înainte antevorbitorul meu. Am lucrat la primul proiect european care n-a început la 1 ianuarie HANA 2017. Atunci un premier și un președinte de dreapta s-au dus cu dosarul. Dosarele s-au închis în 2004 și cea mai grea muncă pentru a compatibiliza sistemul statului românesc post-comunist, cum era atunci, cu cât de cât un proiect european s-a făcut atunci. A fost un efort de reflexie, am lucrat, așa cum ați auzit, alături de organizațiile sindicale, patronate, universități, toată lumea a participat la un proiect colectiv, o luptă pentru a ne reorienta spre Europa. Nici nu vă dați seama ce complicat era. Pe Vasile Pușca și-l ura toată lumea, pentru că venea cu reguli, venea cu schimbarea, de exemplu, în domeniul economic, a ceței care exista încă în economie. E ușor să pescuiești în ape tulburi în perioada de după Revoluție. Era foarte complicat să duci totul, să încerci să duci la lumină și să construiești competiția, să construiești piața. Chiar dacă acum noi suntem într-un fel cei care credem în următoarea utopie, natura a creat piața, piața a creat capitalismul și capitalismul aduce fericire. Apropo că voi tinerii vreți să fiți fericiți. Această utopie, această ecuație a fost foarte greu să o implementăm nu în acest termen, în România, în acea perioadă. Noi am participat împreună la construcția unor proiecte concrete pentru România europeană și suntem mândri cu toții care am participat la acest guvern, care am pregătit dreptei triumful din 2007, să fi făcut ce am putut noi în acea perioadă. Și de altfel, eu cred că noi ar trebui, românii, dacă suntem foarte realiști și serioși, să recunoaștem și să fim mândri că suntem contemporani cu un proiect în lunga istorie a omenirii, cea care a fost și cea care va veni, după părerea mea, cel mai important și cel mai generos proiect din toate timpurile. Este un proiect pe care are rădăcini în iluminism, are rădăcini în umanismul din Evul Mediu și din epoca modernă. Și este un proiect de stânga, este un proiect pentru Europa socială acesta. Din păcate, Europa nu a avut, față de acest vis, nu a avut politicienii, cred, care să poată să pună acest vis în realitate. Și sunt mai multe lucruri. Îmi aduc aminte ce am citit într-un istoric englez care a scris în 2017 o carte în care spunea următorul lucru. În 2005 am auzit de criogenie și aș fi vrut să rămân pentru totdeauna, să rămân înghețat până la moment când visul acesta european se va pune în practică, să-l văd cum a ieșit. Și spune, în 2017, dacă m-ar fi dezghețat, aș fi fost dezamăgit și aș fi cerut să mor la loc. Pentru că în loc să văd ceea ce considera proiectul european în 2005 ca fiind un mare proiect umanist al egalității, de șanse, al spațiilor deschise pentru oameni, al întâlnirii între națiuni și toate celelalte, am găsit exact invers. Am găsit o Europa fragmentată, o Europa cu mai multe viteze, o Europa în care oamenii sunt dezamăgiți, în care în loc să conducă liderii veritabili, conduc niște tehnocrați cu o birocrație infernală de la Bruxelles. Eu cred că noi trebuie să păstrăm acest vis și această mândrie față de un vis contemporan cu noi. Și trebuie să încercăm să facem ceva pentru asta. Din păcate, primul studiu pe care l-am făcut eu în 2001 despre speranțele românilor în Europa mi-a arătat un model care este total inadecvat la ceea ce urma să se întâmple, deși din partea noastră. Modelul Moș Crăciun.
am privit Europa ca fiind un fel de Moș Crăciun care vine cu bani și noi trebuie numai să-i cheltuim. Acest model a rămas până astăzi, până la urmă, pentru că dacă ne uităm bine, până la urmă a apărut și Moș Crăciun, a apărut și Santa Claus și a rămas modelul. Pentru că închipuiți-vă următorul lucru și aici o să fac referire la PNRR. PNRR-ul arată că guvernul din acest moment, forțele politice de dreapta care vor să-l țină ascuns, să facă un capital politic din acest proiect, nu înțeleg nimic, deși li s-a spus, cred că de 1000 de ori, despre ce ar trebui să fie acele proiecte. Nu este vorba de cerere de proiecte, oricât de bine ar fi făcute ele în PNRR, este vorba de reforma societății. De reforma în toate domeniile, educație, sănătate și celelalte. Nu faci o colecție de proiecte